Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în următoarele 24 de ore pentru tine, din momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Dacă te-a atras titlul sau dacă ai simțit nevoia să intri, dacă ți-a fost trimis acest mesaj sau dacă pur și simplu a ieșit în fața ta, înseamnă că ai aici cu siguranță niște mesaje importante pentru tine. Avem aici magicianul 5 de cupe, e ca și cum cineva aici a trecut printr-o dezamăgire, a trecut printr-o situație limită, printr-o situație dureroasă, da? Și văd aici magicianul care spune că tu ești gata de un nou început, tu ești gata să ții viața în propriile mâini, ești gata să lași trecutul în urmă și ești gata să o iei de la zero. Văd că în acest moment tu ai toate elementele necesare pentru a face tot ceea ce tu îți dorești. În plan personal avem nebunul, ceea ce înseamnă o eliberare, o nouă viață. Poate în acest moment simți că nu ai o anumită direcție, ești foarte curajos să încerci lucruri noi, ești foarte curajos și să comunici cu oameni noi și tot nebunul aici poate să vină cu un moment de bucurie pentru tine. Este o bucurie absolut fantastică, da, care apare. Bucurie fantastică, o eliberare, noi orizonturi, noi persoane. Apoi avem justiția, foarte interesant. Tu aici vei afla despre o decizie în legătură cu niște acte. Da? Poate este o discuție cu partenerul privind oficializarea relației sau poate să fie vorba despre ceva important ce ai de rezolvat în plan personal. O legătură cu zodia balanță, văd aici, dar și cu zodia vărsător. Da? În viitorul apropiat se ia o hotărâre importantă privind viața ta privată. Hai să vedem despre ce este vorba cu nebunul. În primul rând, este o nebunie totală ceea ce se întâmplă aici, în acest moment. O victorie, deci cineva care a făcut un drum, da, către tine. Uite, faetonul, eremitul, o legătură cu zodia fecioară, zodia rac. Deci, ca și cum aici cineva a făcut un gest către tine sau poate să fie un moment în care tu pur și simplu vrei să mergi pe drumul tău, vrei să mergi spre un nou început, spre o împlinire. Sau mai văd niște mesaje pe care le-ai primit de la cineva de la drum. Aici recent a fost o mică petrecere, o mică celebrare. Să vedem justiția ce zice. În viitor văd aici, uite, că se face dreptate, da? Se face dreptate într-o situație tensionată. Avem o legătură cu zodia săgetător pentru unii dintre voi, însă ce mai văd aici este că într-o luptă, da? Într-o situație în care cineva s-a împărțit între două prietenii, două locuri, două situații, da? Aici văd eu că apare liniștea, da? Apare liniștea. Cineva ia o decizie, da? Uite. Poate să fie aici o veste pe care o primești de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Da? 4 de monede. Deci aici în viitorul apropiat văd că vei intra în contact cu o persoană puțin încăpățânată. Persoana asta are niște idei fixe și tot persoana asta poate să fie și puțin zgârcită, da? Sau posesivă. Ia să vedem ce zic îngerii romantici aici, că vindecarea problemelor de familie. Deci cei care aveți probleme în familie sau probleme în cercul de prieteni, aici văd că se ajunge la o vindecare, se ajunge la o rezolvare. Iubirea ta sau, da, poți să-ți găsești pe cineva sau iubirea ta poate să funcționeze bine atât timp cât îți ierți părinții, poate să fie. Și îngerii zic aici să-ți păstrezi mintea deschisă, că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Hai să vedem tarotul meu ce zice. Deci aici e o decizie care se ia în legătură cu o luptă, cu o concurență. Da? Și are legătură cu bani mulți. Da? Deci nu știu, poate e o hotărâre să-ți cumperi o casă, să împarți o moștenire, poate e o hotărâre să te desparți, poate e o hotărâre în legătură cu o bancă, poate să fie și asta. Pentru că e un noroc mare aici. Da? Și un conflict în același timp.
Da, hai să vedem profesional. Avem 7 de bâte. Deci tu aici ești foarte sigur pe tine, te afli într-o poziție de putere, le dai exemplu celorlalți, oamenii se uită la tine, te văd că lupți pentru poziția ta, lupți pentru ceea ce ești, iar apoi avem 5 de bâte. Interesant, deci lucrurile se leagă profesional cu personal. Da? Iar a apărut 5 de bâte. 5 de bâte aici înseamnă oarecare agitație, concurență, poate la muncă, da? Este o zi puțin mai tensionată sau urmează o zi mai tensionată. Poate sunt niște discuții în contradictoriu, fiecare vrea o anumită funcție, fiecare vrea un anumit rol. E o luptă, deci ai de rezolvat ceva. Hai să vedem 7 de bâte, ce zici? 2 de cupe, da? Deci tu aici ai atitudine în legătură cu o relație, în legătură cu o colaborare. Dar uite, iar e justiția asta și cu inima frântă. Măi, e ca și cum viața ta privată influențează mult viața profesională sau partea financiară. Poate sunt și legate între ele, nu știu. Pentru unii așa simt, da? Șapte de cupe. Încerci să rezolvi aici pe cât se poate o situație. 5 de bâte. 10 de spade. Aici apare un sfârșit. E ca o răfuială, da? Cineva a obosit. Regele de bâte. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Aici apare un sfârșit sau apare o durere, e ceva ciudat legat de un bărbat. Poate e partenerul tău, poate e cineva care te agită, da? Care te agită. Ia să vedem noi. Marele preot. Dragilor, eu tot simt că viața privată, da, e amestecată aici cu viața profesională. Pentru că, uite, avem Marele Preot care zice despre o legătură cu zodia Taur, dar și despre o relație serioasă, o relație stabilă, un contract stabil, un parteneriat stabil. Poate, nu știu, aici afli ceva despre bărbatul ăsta și ești agitat. Un coleg, da, poate, știu eu, e dat afară sau își dă demisia. Unii parcă aveți niște discuții de la bani cu cineva. Da? Uite, o eliberare aici, te eliberezi de o situație. Hai să vedem și tarotul meu ce zice aici. Clar că se lucrează mult. Ei, o veste onorabilă, ești lăudat, onorat. Da, poate să zic că ești mai agitat pentru că ai aflat de un sfârșit sau suferi, da, pentru ceva, pentru cineva, dar eu văd clar, uite, în final e o veste favorabilă, e o veste onorabilă pentru tine. Poate avansezi la muncă, poate se rezolvă ceva, primești coroana pe cap. O invitație la o petrecere aici poate să fie. Hai să vedem în continuare cadoul sau surpriza, 10 de bâte. Da, surpriza aici e o apăsare foarte mare, da? E multă oboseală, simt eu, dar și cineva care duce pe umeri ceva foarte greu. 8 de monede, da. Surpriza este aici că ai foarte mult de lucru în legătură cu o situație sau e ca și cum ești lăsat singur, da? Pe de altă parte, surpriza e că cineva aici se afundă în muncă sau cineva se apucă și rezolvă o situație pe cont propriu, da? Ceva legat de o responsabilitate mare, de mult de muncă. Hai să vedem noi ce cu 10-le astea de bâte aici. Surpriza este o așteptare mare, da? Sau apăsarea asta poate să vină de la distanță, din străinătate. Da? Cineva își asumă să construiască ceva aici, uite. Regele de monede, 8 de spade. Nu știu, cineva te blochează sau blochezi pe cineva. E o persoană blocată, cineva care are probleme cu legea și cu banii. Mai văd o legătură cu zodia Taur, Fecioară, Capricorn. Și să vedem ce-i cu 8-ul ăsta de monede.
cineva care are 8 de monede, 10 de bâte. Na, aici e cineva, nu știu, dar eu simt energia unui bărbat care are probleme la muncă. Sau persoana asta, da, își asumă o responsabilitate foarte mare. Poate să fie și o problemă de sănătate a cuiva, o problemă destul de puternică, aș zice eu. 8 de monede. Deci, e clar aici că cineva lucrează din greu. Cineva lucrează din greu, uite, pentru a lăsa în urmă o suferință, pentru a lăsa în urmă ceva dificil. Cavalerul de cupe. Deci, poate are legătură cu dragostea, dar cineva care lucrează pentru dragostea ta. Hai să vedem și tarotul meu ce spune cu surpriza asta. Are legătură cu o scrisoare, un mesaj, un apel telefonic, niște acte. Ia să mai vedem o carte. Și uite, iar mi-a ieșit energia asta masculină, e un bărbat matur aici sau o persoană mai în vârstă, da? Niște noutăți. Deci, surpriza e că cineva aici o să-ți dea niște vești extraordinar de interesante. Dar care sunt și cu lacrimi. E ca și cum cineva aici preferă munca sau poate e o persoană de la muncă, da? Care are niște probleme mari. Surpriza e că, nu știu, omul ăsta vrea să te revadă și îți povestește ceva despre un proces, despre o justiție sau despre problemele cu legea pe care le are. Pentru că ți-am zis că se vede lucrul ăsta aici, că e o problemă cu legea, e o problemă undeva. Mai cerem o carte. Să vedem. Iar mi-a ieșit bani puțin și supărare. Și realizarea dorințelor. Na, nu știu, cineva care poate să sacrifică aici. Deci cineva îți dă o veste, vine către tine și surpriza este că omul ăsta, da, îți va spune niște lucruri extraordinar de interesante. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic despre un flirt, da? Un flirt. Și ci că fii atent la semnele pe care universul ți le arată. Da? Să fii atent la atenționări. La deci aici tu o să fii atenționat. Finanțe și carieră, ci că banii sunt un factor care afectează dragostea ta acum. Nu știu, să zic că partenerul, da, zice, băi, vreau să mă concentrez doar pe muncă și, nu știu, nu te mai bag în seamă, da? Și o să rămâi surprins sau surprinsă, sau poate să fie faptul că omul ăsta își asumă o responsabilitate foarte pentru voi, dar nu știu, pentru cei singuri poate să apară un fel de flirt pe la muncă. Asta e surpriza. Am întrebat despre ce e vorba și mi-a ieșit așa. Protecție, ceva ce se mișcă încet, o casă, o relocare, iubire, o nouă iubire și o cheie, o soluție. O soluție. Și o transformare, noroc, bani, alegere. Ce faceți voi aici? Ia să vedem și tarotul țigănesc ce zice cu surpriza asta. O bucurie neașteptată, cică, pe care o ai. Cineva care îți face o surpriză aici, dar nu știu, dacă ești femeie, e ceva ce o să te marcheze. E ceva ce o să, nu știu, o să te șocheze, pe de o parte. Sau e ceva legat de o femeie, da? Că văd aici, uite, e o decizie oficială. Are legătură cu o persoană cu uniformă.
da? Sau este o hotărâre de la nivel înalt. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar simt aici energia unei femei care pur și simplu este rănită și care reacționează într-un mod extraordinar de ciudat, doar că e cu foarte mare apăsare pentru un bărbat, nu știu. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare.